Bun venit, prieteni dragi, într-o călătorie fascinantă prin istoria zbuciumată a Italiei și a regatului ostrogot. Astăzi, vom explora povestea unui rege ostrogot care a reușit să cucerească și să domine o mare parte din peninsula italică. Vă îndemnăm să rămâneți cu noi până la sfârșitul acestui videoclip pentru a dezvălui secretele, conflictele și repercusiunile acestor perioade intrigante din istoria Italiei. Dacă vă place videoclipul nostru, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul nostru pentru mai multe aventuri istorice. În anul 476, liderul barbar Odoacru l-a detronat pe ultimul împărat roman occidental, Romulus Augustus, pentru a se proclama Rex Italiae sau rege al Italiei. Odoacru menține structura administrativă romană și se pregătește să cucerească pentru a-și lărgi și mai mult regatul. În anul 477 îi alungă pe vandal din Sicilia și după uciderea lui Iulius Nepos în anul 480, care deținea controlul Dalmației, regatul lui Odoacru se extinde acum spre est, dar cel mai important lucru este că Italia este din nou unită sub un singur stat. Marele regat al lui Odoacru este acum al doilea ca mărime din toată Europa, din moment ce primul este cel al vizigoților, care se întinde în toată Spania și, de asemenea, pe jumătate din Galia, în timp ce ostrogoții domină un regat mai la est situat în Pannonia, la vest de Dacia, nord-vest de Mesia și o mică parte din sudul Germaniei. În 474 moare regele ostrogot Teodomir, iar fiul său Teodoric devine noul rege. În același an, împăratul bizantin Leon al II-lea a murit și a fost înlocuit de ginerele său Zenon, care fusese alungat din Constantinopol printr-o rebeliune dusă de Flavio Basiliscus, cumnatul său care s-a autoproclamat împărat. Liderul militar, Teodoric Strabon și goții săi sunt dedicați jefuirii câmpurilor din provincia Tracia, dar resursele încep să se epuizeze. Teodoric Strabon vede multe dificultăți în obținerea hranei pentru armata sa, prin urmare, trimite ambasador la împăratul Zenon și îl informează că este dispus să facă pace, doar cu condiția să fie pus în poziția ocupată de rivalul său, regele Teodoric. Acea slăbiciune a lui Teodoric Strabon pentru a cere pacea, așa că Zenon respinge cu dispreț propunerile și ordonă generalilor săi să anihileze armata inamicului său. Cu toate acestea, bizantinii sunt învinși în luptă și se retrag la Constantinopol, unde Zenon îi cere lui Teodoric ajutorul regelui ostrogoților. Regele Teodoric se îndreaptă spre Tracia, unde se presupune că i s-a promis de o forță vicențiană de aproximativ 8.000 de cavalerie și 30.000 de soldați pedeși. Apoi, după un marș lung și anevoios printr-o țară pustie, regele ostrogot vede armata lui Teodoric Strabon, aflată într-o poziție foarte puternică pe un munte numit Zombie. Nu există semne ale sosirii trupelor bizantine promise, prin urmare înșelăciunea lui Zenon, astfel încât goții să se masacreze reciproc și apoi să dea lovitura finală, este evidentă. Totuși, armatele nu fac altceva decât să rămână în pozițiile lor. Dar singurul care se mișcă este Teodoric Strabon, care călărește în fiecare zi într-un loc care este în afara razei săgeților inamice pentru a striga cu vocea lui puternică. Adevărații goți se lasă manipulați de imbecilii pentru a lupta împotriva fraților lor. Imediat, liderii ostrogoți ajung la o înțelegere și se unesc pentru a merge împotriva romanilor bizantini, deși Zenon are deja pregătit un plan care consta în a da mită suculentă liderilor pentru ca aceștia a se trăda din nou unul pe altul. Primul este regele Teodoric, căruia îi oferă sume mari de bani, precum și un venit anual mai mare decât a primit înaintea Imperiului. Dar acesta refuză, așadar, împăratul încearcă cu o ofertă și mai suculentă pentru Teodoric Strabon. După refuzul regelui ostrogot, împăratul Zenon se străduiește să-l cumpere pe celălalt mare conducător. Acestuia îi propunea o sumă mare de bani, îl tratează cu onoruri și îi dă titlurile pe care le posedă regele său, pe lângă faptul că îi permite să aibă o armată de 13.000 de soldați pe cheltuiala Imperiului Bizantin. Spre deosebire de regele său Teodoric, Strabon acceptă propunerea. Foarte curând, Zenon, nemulțumit de comportamentul Teodoric Strabon, așa că a trimis ambasador la regele Teodoric pentru a găsi o nouă și mai de încredere alianță. De data aceasta, într-un test cu ceva mai mare, s-a pregătit să acorde ostrogoților o parte din Epir și, de asemenea, să le ofere bani pentru a cumpăra cereale până când vor putea să-și ridice primele recolte.
Dar în timp ce negocierile sunt în desfășurare, fratele său și toată lumea este atacată cu trădare de un general roman, care ajunge să ia până 5.000 de prizonieri. După atac, negocierile și războiul gotic se strică. Între timp, în anul 481 Teodoric Strabon moare din cauza unui accident, iar anul următor regele Teodoric îi unește pe toți ostrogoții într-o singură armată, iar în anul 483 primind de la Imperiu o mare cedare de pământ în apropierea Dunării și atunci o răscoală împotriva Imperiului Bizantin are loc 2 ani mai târziu. Zenon cere ajutorul acestei mari armate a lui Teodoric, care îi zdrobește brutal pe rebelii și drept mulțumire din partea lui Zenon, el este răsplătit cu o intrare triumfală în capitala bizantină, Constantinopol, și, de asemenea, cu o statuie în același oraș. Pacea pare să fie ajuns între conducători, dar conflictele izbucnesc din nou între împăratul bizantin și regele ostrogot, în timp ce aceștia iau armele și jefuiesc o parte din Constantinopol. Cu toate acestea se ajunge la un acord reciproc avantajos. Împăratul bizantin îi dă lui Teodoric permisiunea să meargă în Italia și să ocupe pământurile regatului lui Odoacru, care este considerat de romani uzurpatorul Italiei. Deci cel mai important lucru este că, dacă ostrogoții vor câștiga și se pot stabili acolo, nu li se promite să-i recunoască drept regat oficial reprezentativ al Imperiului Roman de răsărit. Ostrogoții acceptă imediat cea mai mare propunere pe care a primit-o vreodată. Teodoric și oamenii săi părăsesc Mesia în anul 488 pentru a intra în Italia în august 489. Deci Odoacru iese în întâmpinarea lui și ambele armate se întâlnesc pe malul râului Isonzo pe 28 august, dar armata lui este învinsă și se retrage la Verona, unde după o lună este din nou învins și apoi fuge în capitala sa, Ravenna. Văzând că sunt învinși, o mare parte a armatei lui Odoacru își schimbă partea în fața ostrogoților, care, încrezători în creșterea numărului lor, se lansează împotriva a ceea ce a mai rămas din forțele lui Odoacru. Dar se întâmplă ceva ciudat, rebelii își schimbă din nou tabăra și se alătură trupelor lui Odoacru, destabilizând din nou balanța. Cu oamenii lui înapoi sub comanda lui, Odoacru contraatacă, reușind să ia Milano și Cremona, pe lângă începerea unei serii împotriva bazei principale ostrogote 25, actuala Pavilă, și totuși, cu ajutorul vizigoților, asediul Ticinoului este ridicat și în anul 490 îi înfrânt pe râul Ada forțelor lui Odoacru, care nu are de ales decât să evadeze la Ravenna, apoi senatul roman și o mare parte a orașelor încep să îmbrățișeze cauza ostrogoților care asediază Ravenna, deși neavând flotă, orașele s-au alimentat fără problema la mare. Așadar, situația stagnează până când în 492, deja cu o flotă pregătită, ostrogoții iau porturile Ravenna și închid definitiv asediul. După 6 luni și cu mijlocirea episcopului orașului, încep negocierile dintre cele două părți pentru a ajunge la o înțelegere la care se ajunge la 25 februarie 493, unde Italia să fie împărțită și să guverneze între Teodoric și Odoacru. Nu mai este mult, însă, până când regele ostrogot aude un zvon că Odoacru plănuiește presupusul său asasinat. Pe 15 martie, în timpul sărbătoririi înțelegerii dintre cei doi regi, în mijlocul unui mare banchet, Teodoric îl ucide cu sabia pe Odoacru, apoi pe ceilalți ostrogoți. Își scot armele și îi ucid rapid întreaga familie pentru a face același lucru cu toți soldații săi și, de asemenea, cu cei mai loiali adepți. Ca urmare a marelui masacru care fusese plănuit cu premeditare, ostrogoții reușesc să rămână ca unici proprietari ai întregii Italiei, iar Teodoric va domni timp de 33 de ani, în care domnie va avea loc un fel de renaștere în Europa de Vest. Odată cu moartea lui Teodoric în anul 526, noul rege devine nepotul său de numai 10 ani Atalaric, dar controlul politicii cade în mâinile fiicei sale Amalasunta, care guvernează din umbră cu politici nepopulare. În plus, îndepărtează și ordonă asasinarea a 3 nobili ostrogoți, care sunt bănuiți că au conspirat împotriva domniei sale. Amalasunta decide să negocieze cu împăratul bizantin Justinian pentru a obține azil la Constantinopol. În cazul unei încercări de a-l răsturna, deși odată cu dispariția fiului ei în 534, ea este forțată să găsească un nume pe care să-l poarte ca rege păpușă.
Alesul este vărul ei Teodato, cu care se căsătorește cu scopul de a manipula din nou guvernul, dar de data aceasta piesa nu-i merge, din moment ce în anul următor este închisă de soțul ei pe insula lacului Bolsena și apoi este ucisă. În timp ce ostrogoții se află în plină luptă internă pentru putere, împăratul Justinian decide să acționeze primul și își propune să cucerească regatul ostrogoților, trimițând pe generalul Belisarius în Sicilia, care este cucerită, și pe un alt general numit Ilirico Mundus îl trimite în Dalmația. Justinian, pe lângă faptul că este cunoscut ca un mare împărat și un adevărat roman, este un lider care caută să reînvie măreția Imperiului Roman clasic al antichității. Pentru a face acest lucru, decide să organizeze ierarhia militară și îl pune pe Belisarius la conducerea viitoarelor campanii italiene, întrucât luna lirică a murit într-o ofensivă în Dalmația. În ciuda morții generalului Mundus, bizantinii își continuă ofensiva în Dalmația, cucerind orașul Salona și expulzând pe ostrogoți din regiune, în timp ce Belisarius se dedică atacului Italiei, reușind să cucerească Napoli și ca la scurt timp după să mărșăluiască spre Roma. Succesele bizantine, împreună cu înfrângerea continuă a ostrogoților, îl fac pe Teodatus să fie detronat de Vitiges, un comandant ostrogot de elită care pornește imediat să asedieze Roma. În anul 537, ostrogoții ajung la Roma să o asedieze, dar Belisarius reușește să o apere cu succes și cu trupele sale foarte puține în acel asediu care a durat un an. Întăririle mult așteptate de la Constantinopol ajung în sfârșit sub comanda generalului Narses, care asediază și cucerește Arinu, în timp ce generalul Mundi se deplasează spre nord pentru a lua Mediolanum, care este Milano de astăzi. În anul 540, francii au intrat și ei în războiul gotic-bizantin și au jefuit Milano cu o armată formată din 10.000 de burgunzi sub comanda lui Teudebert. Pe de altă parte, Belisario până la Ravenna, capitala ostrogotică unde Vitiges ajunge să fie capturat. Ostrogoții disperați nu mai văd o cale sigură de ieșire din conflict, așa că îi oferă lui Belisarius să-l facă împărat occidental, dar el refuză. Cu toate acestea, Justinian înțelege că ar fi prea riscant să pierzi un general de succes precum Belisarius și îi ordonă să mărșăluiască înapoi spre est pentru a lupta cu perșii în Siria. În 541 ostrogoții îl aleg pe Totila ca noul rege după ce și-au asasinat predecesorul pentru deschiderea negocierilor cu bizantinii, deoarece, în ciuda faptului că pierd războiul, romanii de răsărit se află în mijlocul unei mari crize din cauza unei epidemii devastatoare, care este cunoscută sub numele de ciuma lui Justinian. Odată cu epidemia, teritoriile Imperiului au fost devastate, ceea ce a lăsat drumul liber pentru a începe o campanie viguroasă și de succes în care a reușit să recupereze tot nordul Italiei și să-i alunge pe bizantini din Roma după un al doilea asediu al orașului început în anul 546. Belisarius se întoarce pe pământul italian pentru a recupera terenul pierdut la nord, reușind să recupereze și orașul Roma, deci pentru o perioadă scurtă de timp, din moment ce campania lui eșuează din cauza lipsei de provizii și întăriri pentru că Justinian nu le-a dat. În anul 548, Justinian a decis să le libereze pe Belisarius pentru a-l pune pe Narses la comanda campaniei italiene. În anul următor, Roma este asediată pentru a treia oară și capturată de forțele regelui Totila, care înțelege că un război de lungă durată nu este în interesul său din cauza pierderii mari de resurse și decide să îi trimită lui Justinian o ofertă de pace. Împăratul bizantin gândește altfel și știu foarte bine că romanii vor câștiga războiul, de vreme ce sunt mai puternici, așa că organizează o nouă campanie în Italia și îl pune la comandă pe nepotul său. Germanul Justin, între timp, liber să atace pe vizigoții din Spania. Germanul Justin a rezistat foarte puțin în Italia, deoarece a murit în anul 551, așa că Narses a fost din nou la comandă și a decis să întâlnească forțele regelui Totila, care ajunge învins și ucis în bătălia de la Tagina în anul 552. Narses pornește apoi să recucerească Roma, în timp ce există un conducător care slujește sub ordinele lui Totila. Acesta devine noul rege al ostrogoților. Regele Teia adună ce a mai rămas din forțele ostrogote, dar mărșăluiește cu scopul de a înăbuși asediul lui Ron, riscând astfel o ultimă piesă, dar asediul s-a dovedit a fi o capcană și Narses merge înaintea ei la ambuscadă, foarte aproape de Vezuviu.
Bătălia de la Mons Lactarius este o bătălie decisivă, durează doar 2 zile și în ea moare regele Teia, fiind ultimul rege al ostrogoților care sunt alungați din Italia pentru a merge la nord și a se stabili în sudul Austriei actuale. Garnizoanele, mai mici care s-au împrăștiat prin toate orașele Italiei, încă mai dau o rezistență încăpățânată împotriva bizantinilor, acel moment în care francii și alemanii așteptaseră atât de mult pentru a cuceri pământurile italiene. Coaliția franco-aleman nu pare să fie suficientă pentru a învinge forțele Imperiului Roman de răsărit, care au rămas și în fața micilor garnizoane sau trova care au mai rămas. Totuși, bizantinii sunt mai puternici dacă își pot învinge toți dușmanii, bizantinii sau romanii de est, în luptă. Ei învin toate armatele barbare 1 la 1. În plus, înfrângerea este atât de zdrobitoare încât nici francii, nici germanii nu mai opune rezistență. Între timp, mulți dintre ostrogoții rămași au plecat în exil în nord, în timp ce alții decid să rămână în Italia, unde ajung să se amestece cu populația. Regatul ostrogot al Italiei nu mai există, cu toate acestea, regatul vizigoților va continua să prospere timp de aproape 2 secole, deși la vestul continentului, în peninsula iberică, unde luptaseră pentru controlul Spaniei și, de asemenea, al Galiei. Dar spre deosebire de ostrogoți, vizigoții vor continua cu cultura în stil roman, chiar dacă aceasta este în declin, dispărând treptat în Europa de vest. Vă mulțumim că ați fost alături de noi în această călătorie prin istoria fascinantă a Italiei și a regatului ostrogot. Sperăm că ați savurat fiecare moment al acestui videoclip și că v-ați bucurat de informațiile oferite. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul nostru pentru mai multe aventuri istorice. Vă îndemnăm să distribuiți acest videoclip cu prietenii și familia voastră, astfel și ei vor putea descoperi această poveste fascinantă din trecutul Italiei. Continuați să ne urmăriți pentru mai multe conținuturi interesante și povești captivante din istorie. Vă mulțumim și vă așteptăm următorul nostru videoclip.